Bună ziua! Am nimerit bine aici? Bună ziua! Vă rog, intrați. Unde suntem? Extrem de bine. Da? Da, sigur, suntem la Rotonda Studios. Rotonda Studios? Ce e asta? Unde este? Este extrem de aproape de centrul istoric al orașului Salonic. Wow! Ce superbă sunteți! Mulțumesc! Aproape la fel de superbă precum această cameră garsonieră, doamna mea. Domnul meu! Vă rog, poftiți! Vă mulțumesc! Pot să mă uit în acea oglindă minunată? Pot! Bineînțeles! Bun. Acolo este baia. Aici este baia, da. Deci camera asta, Rotonda Studios, este de fapt o garsonieră foarte bine echipată, cu mașină de spălat, chiar și cu WC-ul. E incredibil! Așa, o oglinjoară, o chiuvetuță frumoasă, elegant. Aici un dușulache frumos, elegant, tot ce vrei. Bun. Chiar și un cuptor cu microunde, am zis eu, dar nu e un cuptor, e un cuptor normal, cu plită și echipat cu tot ce vrei, chiar și cu tavă. Aici o chiuvețică, un frigider cu tot ce vrei, cu congelator. Aici un fierbător de apă, o măsuță din asta care se pliază. Aici avem panou electric, de unde poți să dai drumul la boiler să-ți încălzești apa, ceea ce am și făcut și noi. Iar după cum vedeți, arată foarte, foarte estetic, e foarte, foarte frumos amenajat. Cu aceste riflaje, cu acest tablouaș, cu acest pătuț mare, suficient de încăpător și cu canapeaua. Salteaua asta foarte bună. Aici avem un televizor foarte mare, față de clipurile în care ziceam eu că sunt televizoare mari, asta chiar e mare, cu de toate, Netflix, YouTube, tot ce vreți aici, chiar și Twitch, urmăriți Twitch TV. Aici, nu știu, ăsta cred că e un panou radiant de la firma Tesla. Dacă nu sunteți atenți, ar putea să credeți că e de la Tesla, dar nu e de la Tesla, e de la Tesla. Fontul e foarte asemănător. Inclusiv un aer condiționat care ne-a oferit liniște și pace și răcoare. Aici un elicopter din ăsta, ne-ar trebui și nou acasă. Iar afară este terăsuca pe care deja v-am prezentat-o într-un clip anterior. Cam asta a fost camera, excelent amplasată, cum spuneam, fix lângă rotonda, fix în centru. Și ne-a plăcut foarte mult, am stat 3 nopți, 4 nopți am stat până la urmă. 4 nopți, 700 și ceva de lei am plătit inițial, plus 40 de euro ulterior pentru o noapte în plus, care înseamnă un cost mai mic pentru nopți extra, ți se face un discount. Băi, veniți aici la Rotonda dacă veniți în Salonic, și asta e o recomandare călduroasă, adică nu am fost plătiți, nu ni s-a, încă o dată, nu ni s-a dat niciun ban, totul este pe bune. Foarte, foarte fain. Iar acum fiind ultima zi, ce vom face? Vom merge să mâncăm în prima fază, vom mânca o pizza șmecheră. Hai să vedem, da? Și apoi vom merge spre plajă. Merge spre plajă. Vedem dacă mai luăm ceva la pachet pentru diseară, că zborul este tot seara la 10:45, ceva de genul ăsta, da? Și luăm să avem ceva și pachetel pe drum și ne mai vedem de la plajă de acolo cu un frape, cu o poveste, cu nu știu ce. Pam, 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 v-am lăsat, la revedere. Să vedem exact unde mergem. Cred că mergem la Bugața. Dar câteva observații, remarci pe care le-am cumulat de-a lungul acestei excursii. Băi, fraților, aici nouă ne plac balconașele astea, ne plac pergolele astea, doar că am observat că majoritatea clădirilor, bine, nu astea din centru, că astea din centru sunt ok, majoritatea clădirilor mai departe un pic de centru au foarte mari probleme la balcoanele astea. Se vede armătura, sunt destul de scorojite, sunt destul de dărăpânate balconașele astea, cam problematice dacă mă întrebați pe mine. Trebuie să aveți grijă pe unde mergeți când mergeți pe sub ele. Ia uite, sunt infiltrații, sunt nu știu, de la cutremure, de la nu știu de la ce, de la execuția proastă, sunt defecte de proiectare, habar n-am. Dar sunt destul de neprietenoase mersului pe jos, e posibil să scadă în cap niște temcuială din asta și nu prea e ok. Pe lângă asta, ce observații mai aveam, Oana? Am mai zis ceva? Legat de structură nu știu, nu. Dar când ne plimbăm de fiecare dată pe lângă zone din astea cu magazine,
Au oamenii ăștia un stil și nu doar magazine, și la restaurante. Da. Au un stil pe care nu l-am mai văzut. Au ușile deschise și când treci pe lângă ele te ventilează puțin și pe tine te congelează. Simți curentul ăla de aer când deschizi frigiderul, exact așa. Parcă oamenii ăștia cu aerul din magazin vor să răcească și atmosfera exterioară. Imposibil de altfel. Dar în orice caz, mi se pare o risipă de energie. Mă rog, bine, poate e și un fel de marketing, să zic așa, să te atragă să intri în magazin că e răcoare. Ar putea să fie și asta o strategie de marketing, mă gândesc. Siguranță e, dar totuși e ciudățel, adică tu pornești aerul în interior și lași ușa deschisă. Îl dai la maxim, da. 40 de grade. În orice caz, da. Nu prea suntem de acord cu treaba asta, dar mai mult de atât, ce ne place și ce am observat, legat de că vorbeam de structură și de cum sunt concepute clădirile aici, e foarte multă umbră. Sunt acum 36-37 de grade, aerele condiționate spornite la maxim, dar pe stradă, uite, după cum vedeți, e umbră. Poziționarea clădirilor și faptul că bulevardele nu sunt atât de largi, bine, ăsta e un bulevard principal, e un bulevard larg, dar marea lor majoritate sunt străduțe, uite cum e aia de acolo, un singur sens, sau dacă au două sensuri, în orice caz sunt foarte nu sunt largi, sunt foarte strâmte, uite, și aici. Și asta permite clădirilor să fie destul de apropiate și să facă umbră prin poziționarea lor. Mai mult de atât, sunt și copăcei pe stânga și pe dreapta, copăcei de-ăștia, nu știu exact ce specii sunt, ăștia frunzulițe mici și dese, formează o coroană undeva în partea superioară, în partea de jos e liber, e loc liber și fac o umbră foarte Bine, fix aici pe bulevard nu sunt din ăia. Asta nu e un exemplu, Am mai filmat în filmările anterioare, în clipulețele anterioare, sunt copăcii aia care fac o umbră foarte bună și de asta zic, e bine gândit, mie mi aduce foarte mult și cu stilul turcesc, cum au în Turcia, cum sunt orășelele astea în Turcia. Și asta e un lucru, probabil e un lucru gândit încă de la început. Uite cum e aici, uite, spre exemplu cum e aici. Asta e o alee, o străduță strâmtă, copăcei, foarte bine umbrită, din cauza sau datorită apropierii clădirilor. Noi inițial când am văzut treaba asta am zis, bă frate, dar oamenii ăștia poate să sară într-un balcon în altul fără nicio problemă. Și probabil ăsta e și motivul pentru care au fost construite așa, ca să ofere umbră. Și e un lucru bun până la urmă, că aici suntem în Grecia, e soare mult mai mult timp, temperaturile sunt mult mai ridicate și probabil de aici vine conceptul ăsta. Ce am mai observat ieri seară plimbându-ne pe faleza din zona orașului nou din Salonic, adică în zona de est a orașului, blocuri noi, unde parterul este un parter liber. Avem acolo pilonii aia de susținere, dar fără compartimentări, adică parterul nu este locuibil. Cu gândul, probabil au făcut treaba asta, cu gândul de a avea niște locuri de parcare, pentru că dacă nu faci parcări subterane, nu faci parcări propriu-zise, hai să trecem și noi, chiar dacă e roșu repede, oricum e coadă, să ai unde să parchezi mașina. Și oamenii își parchează acolo mașinile, în parterul ăla liber, dar în același timp, din punct de vedere structural, din punct de vedere seismic, iar asta e o zonă seismică, nu este indicat tipul ăsta de structură și de gândirea structurii de rezistență, pentru că sunt mai fragile la cutremur, ajung să cedeze mai rapid. Și sunt foarte multe, cam toate sunt așa în zona aia nouă, în zona de cartier nou. Da, asta e un pic ciudățel. Pe de altă parte, ele sunt la fel de aglomerate și acolo,
Sunt foarte dense blocurile. Poți să sari dintr-un balcon în altul fără nicio problemă. Să-l vezi pe vecinul în chiloți fără nicio problemă. Dar în același timp, spre faleză e lăsat un spațiu verde foarte mare. Și ăsta e un lucru bun. Deci spre faleză ai loc să te plimbi, să ieși cu cățelul, cu animăluțul, să ieși cu copiii în părculețe, pentru că sunt amenajate părculețe, terenuri de tenis, de basket, de fotbal. Iar asta e bine pentru oameni din zonă. Acum, plusuri și minusuri sunt peste tot. Dar astea erau niște observații pe care am ținut neapărat să le facem și noi. Hai să ne continuăm incursiunea